intriga acestei opere, dezvoltată în cadrul nobil și impozant al genului opera seria, reia în fapt un subiect istoric petrecut în secolul al V-lea înainte de Hristos la curtea Imperiului Persan. Un subiect pe gustul venețienilor, care, din trecutul lor comun cu turcii, rămăseseră cu o oarecare atracție pentru cultura orientală. Povestea în sine are o anumită... și moștenitoarea tronului Persiei, care, preocupată de propriile ei sentimente, își întreabă preceptorul pe Miceno ce este dragostea și în ce constă un mariaj. Încă nu simte nimic pentru nimeni, spre o deosebire de sora ei mai mică, diavolița Argene, care e nebunită după Dario, sortit să-i devină soț statirii. Ceilalți pretendenți fiind Arpago și Oronte, ce se regăsesc pe tot parcursul operei într-un permanent duel comic, cel din urmă urmărit insistent de pasiunea mai veche a unei alte prințese, pe nume Alinda, o Dona Elvira, dacă vreți, avant la lettre. Bineînțeles că la rândul lui, Tomnate cu Miceno, filozof și musician, este îndrăgostit de prostuța și grațioasa Statira, dar se alege până la urmă cu mâna Florei, dama ei de companie. Finalul va aduce, după tot felul de intrigi între pretendenți și o serie de ezitări ale prințesei... Scarea lui Argene, care complotase alungarea sorii sale și urcarea ei pe tron, precum și iertarea celor care ajutaseră la izbânda acestui plan, adică a frustraților, Alinda și Miceno. Cam acesta este deci pe scurt subiectul operei a cărei audiție o începem imediat. Repet, opera lui Antonio Vivaldi, Încoronarea lui Dario, o dramă per muzica în trei acte, prezentată în versiune concertantă sub egida Festivalului Internațional de Operă Barocă de la Bonn, Franța, în această vară pe 7 iulie. Repet și numele soliștilor, tenorul Anders Dachlin este interpretul rolului titular, mezzosoprana Cristina Hammarström este Statira, contralta Delfin Galu este Argene, baritonul Riccardo Novaro este Miceno, soprana Roberta Mamelli, Alinda, iar contratenorii Franco Fagioli și David Dichili sunt Oronte și respectiv Arpago. Flora este interpretată de mezzosoprana Giuseppina Bridelli.